primul episod din Minecraft Bull Battle pe serverul Spycraft. După că vedeți mi-a schimbat contul. Băi, eu cred că fac acolo de zăpadă. Zăpadă trebuie să facem. Da, păi eu am idee. Pun zăpadă pe jos. Fii antena. Dar nu... Oh. Trebuie să iau zăpadă. Hop. Hop. Și legendare o să fie, mă, și la tine. Ce, mă? Las că mai fac și altceva. Eu fac acolo de zăpadă. Păi pune și zăpadă, mă. Ce fain e! Așa. Să fac de zăpadă. Capuri, mini-bloc, info, bla bla bla. Da, să le aud dacă pun așa. Particule, nu? Acum aș face niște oameni de zăpadă. Sper că pot aici să fac. Bă, nu-i fac din lără. Eu îi fac din... Nu, eu fac oameni de zăpadă, real. Nu merge! Ce nu merge? Să fac oamenii de zăpadă. La mine nu merge. Nu, să-i fac de ăștia fain, real. Adică o de ăștia faia. Adică să poți să-i faci tu real, ca să vie. Uite că nu merge. Ce păcat, ce păcat, ce păcat, ce păcat, ce păcat. Da, bă, vezi? Bă, dar la mine nu iese bine. Nu iese ghilie de nuc. Fac pătrățelul ăsta mai mare. Nu iese bine. Ha? Da, păi eu n-aș mai face niște copaci. Face așa, pun niște oameni, fac niște oameni de zăpadă pe aici. Iii, și mai pitici. Vezi că mai avem 2 minute, ai grijă. Da? Da, mă. 2 minute? 36 de secunde. Bă, dar de ce se duce așa repetitiv? Pentru mine nu prea. Oare câștig? Da, da, e puii mei, chiar și-l fac uriaș. Fac așa de ăștia pitici. Pac, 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 pac. Bă, eu am mapa plină cu oameni de zăpadă. Ia să vă uit la cineva. Ăsta, bă, ăsta! Stai. Te văd, bă, tu ce faci acolo? O de zăpadă. Hub, hub, hub. Hub, hub, hub. Hub. Bă, cam atât eu. Ce să mai fac? Fac și o părărie. Nu știu ce să mai fac. Am eu să duce repetitiv. Eu mă șpitesc câteodată. El are un singur ochi. Unde mă adăugăm, mă, particula? Ce, mă? Am făcut numai un rol de zăpadă. Unde m-am pus? What the fuck? Ce particula am făcut aici, mă? Nu cred. Hai, că mai mic. Schimbare material, nu contează capuria. Info. Bă, poți să pui și capuri. Hai. Hop, pe. Oh, ce șmecher! Gata, eu am pus capuri. Capuri de găiere. Într-o parte, bă, du-te, într-o parte, nu în jos. Uihihi. Fii antenă ce le-am pus pe cap. Ce, mă, tu dai cu bulgă, bă, urâtule, bă. Ai făcut 3 chestii. What the fuck? Bă, eu pot să pun mini blocuri. Da? Adică pun și TNT-uri. Hai, acum e prima. Nu știu. Eu îi dau raspă. Și eu nu-mi prea place. Da? Mi-e plac capurile astea care le-a pus aici. Dar aici nu înțeleg ce e. Bă, dacă le ieși pe single player la creativ, de ce nu poți să
pui capul de este mici. Nu știu. Iar să baby să nu faci și capul. Știu, nu-mi place, nasol. Eu i-am dat nu prea bine. Mie nu-mi place deloc. Ce să înțeleg din asta? Ce să înțeleg? Da, Epic? Da, mă. Soara pe. Acum e asta. Nu știu, da? Îi dau ok. Și eu. E bun. Chiar, da. Cred că e lui Tark ăsta. Am dat Epic! O dat unul Epic la porc! Asta Fa. e meu. Ce șmecher! Ia să văd ce votezi. Uite mai Epic ți-am botat. Ia știu ce votează. Nu, uite, unul mi-a dat epic. Baby Lips. A meu. Dar cât ai făcut, mă? Cât am vrut, pe alea ce l-a pus la unii pe cap. Tenenenene. Ce asta? Da, Epic. Ți-am dat epic. O câștigat ăsta. Nu câștiga, se botează. Mi-a dat rasol. Mm. Eu de fapt îi dau minunat. Eu îi dau ok. Cum? Asta merită minunat? Asta puteam să fac și eu. Nu, serios acum. Ăla e șuiță, lui ea place. Foarte minunat. Du-te, bă, asta au câștigat pe ce loc am ieșit? Haide, ești pe locul 5. Du-te, bă. 6. Du-te, bă. Și Ai aici, jucat? da, și trebuie să închei episodul. Și atât episodul de azi. Dacă vreți să continui această serie, nu uitați să dați un like, să vă abonați. Bye. Tot ultima oară. Bye.